Dedic această frumoasă să fie de la fratele meu Alex Fox, pentru Alex Nebunu și toți prietenii din această seară, pentru Popica, pentru finul meu, pentru Edi și toți invitații din seara asta. De câte ori mă sună câtul, mi-e frică să răspund la telefon, că nu mă sună să vadă dacă-s bine. Mă sună că vrea $1 de la mine. De câte ori mă sună câtul, mi-e frică să răspund la telefon, că nu mă sună să vadă dacă-s bine. Mă sună că vrea $1 de la mine. Concluzia: e plină lumea de falsuri, sună doar când au necazuri. E parcă eu n-aș vrea, dar nu cer la nimeni. Orice om are probleme și lege poate să se cheme. Și ale mele foarte-s grele, foarte-s grele, dar te singur în bine. E plină lumea de fake-uri, sună doar când au eșecuri. De parcă eu n-aș avea, dar nu cer la nimeni. Orice om are probleme și lege poate să se cheme. Și ale mele foarte-s grele, dar trec singur în pline. Haide! Popica, din partea lui finul meu de la Edi, de la Galați. Pentru Alex Nebunu, bine ai venit acasă. Pentru tăicuțul lui, pentru Marin Nebunu, pentru Răzvan, pentru frații lui, pentru copiilor, pentru Piti, pentru fratele lui și al treilea frate, cum spune Alex Nebunu, pentru Piti, pentru Popica, Adrian Milica și toată lumea din seara asta și pentru mine, Sorinel Puștunașului, pentru Vira, pentru Vira, care e bă, domnul Cirian, că te-am lăsat în avion, tu unde ai rămas? Mă costă de fericire de euro. Și pentru nas, bă, Drăgan, familia noastră. De câte ori mă sună câtul, viața mea, mi-e frică să răspund la telefon. Și pentru Covei, ne cerem scuze din partea lui finul meu, de la Edi. De câte ori mă sună câtul, mi-e frică să-i răspund la telefon, că nu mă sună să vadă dacă-s bine. Mă sună că vrea $1 de la mine. Un telefon la nimeni nu m-am dat. Poate am fost bolnavior sau supărat, poate am fost bolnavior și necăjit. Voi nici măcar cu o franzelă n-ați venit. E plină lumea de falsuri, sună doar când au necazuri. E parcă eu n-aș avea, dar nu cer la nimeni. Orice om are probleme, de la noi toți, pentru Alex Nebunu, pentru frații mei de la Galați și pentru mine al treilea frate și pentru finul meu, pentru Edi, toți prietenii lui toată masa, pentru Popica, Adrian, Covei, pentru frățiorul meu, pentru Viti, pentru frățiorul meu al treilea, așa cum am declarat astăzi la venire acasă. Să rămână și pentru Sorinel și copiii mei, familia mea, și pentru toată lumea, și pentru finul meu, pentru Cristinel, familia lui și ce iubește. De la Alex Nebunu.
E plină lumea de falsuri, sună doar când au necazuri. De parcă eu n-așa, dar nu cer la nimeni. Ce mă mare probleme, și ale mele poate-s grele. Am și ale mele poate-s grele, dar trec singure. Pentru Alex nebunul, la Biti, pentru Mărin nebunul, Tăicuțului, Răzvan nebunul, pentru Edi, fratele meu pe bune, nu 6-8, ascultare, pentru Păpică, Adrian, pentru Cofei, Robi, Remus, Dănuț, Bilă, toată lumea stă prezentă, băieții de la Slatina, Buric, băieții din țară, Alex Box și toată lumea prezentă. Bineînțeles facem fița și pentru Bila Lucatița și pentru Tăicuțului, familia Bozgan, Robert Bozgan și încă o dată pentru Dănuț, care spune și lui mesajul bine ai venit acasă, același mesaj frumos. De câte ori mă sună cât un om, mi-e frică să răspund la telefon, că nu mă sună să vadă dacă-s bine, mă sună că vrea ceva de la mine. Un telefon la nimeni nu m-am dat, să-mi ducă ceva la fată sau băiat. Poate am fost supărat și necăjit, voi nici măcar cu o franză la n-ați venit. E plină lumea de falsuri. De la Covei, cu o dedicație pentru Alex, un mesajul, bine ai venit acasă. Pentru Piti, pentru finul meu, pentru Edi, Cătălin, Pupică, toată lumea prezentă. 10 milioane mulțumim din suflet. Și e plină lumea de fake-uri, sună doar când au eșecuri. E parcă eu n-aș avea, dar nu cer la nimeni. Orice mă mare probleme și rege poate să se cheme, și ale mele poate-s grele, dar trec singur de milele. Foarte, foarte special pentru Alex Nebunu și toată familia lui, pentru Popică, pentru Piti, pentru Edi și toată lumea prezentă. Mulțumim de Dumnezeu, fericire și noroc. Să-ți trăiască ce iubești și frățiorători și oameni curați cu caractere frumoase. Familia lui Minică, frățiorul nostru. Un alt component al familiei de la Galați, cu transparență de-asta frumoasă, greu de găsit, pe cale de o dispariție de-astea. Vorbesc ce trebuie, ce știu eu. E plină lumea de fake-uri, sună doar când au eșecuri. De parcă eu n-aș avea, doar nu cer la nimenea. Orice mă mare probleme și rege poate să se cheme, și ale mele poate-s grele, dar trec singur de binele. E plină lumea de falsuri, sună doar când au necazuri. E parcă eu n-aș avea, dar nu cer la nimenea. Orice mă mare probleme și rege poate să se cheme, și ale mele poate-s grele, dar trec singur de binele. Zei, gara cu mine, bine solidune. Zei, haide.
Ia-uzi. Și spunea taicu Marin, nebunul. Mă gândeam, Doamne, la un păcat